Salutare tuturor! Dacă sistemul de irigație nu este montat corect și dacă folia de mulcire nu este bine fixată, vom avea probleme tot sezonul. Astăzi vă voi arăta cum am montat eu instalația de irigație și cum funcționează irigația în solarul meu și vom fixa împreună folia de mulcire. Dacă data trecută am mers cu solarul până la a face răzoarele, astăzi vom merge și mai departe, terminăm cu folia de mulcire și cu irigația apusă. Haideți să trecem la treabă. La mine irigația începe de la acest bazin. Este dimensionat pe mărimea solarului meu și am ajuns la concluzia că este foarte bine să existe. De ce? Pentru că vara, atunci când scot apa din puț, dacă aș cupla-o direct la sistemul de irigație, s-ar duce rece și atunci ar provoca un stres termic plantei. Am observat, se răsucește frunza, nu este bine. Eu așa gândesc că trebuie să stea apa o noapte, să vină la temperatura interioară a solarului și apoi dimineața se udă solarul. Dimineața, înainte de a ieși soarele puternic, înainte de a se încălzi solarul, se udă. Mai mult decât atât, bazinul este bun și în cazul în care am nevoie de un surplus de minerale, să spunem, la plantă. Dizolv în apă și pe tuburile de irigație ajunge perfect la rădăcina plantei. Am sursa de apă, o pompă submersibilă, bineînțeles conectată la curent. Din pompă îmi pornește magistrala, care e dimensionată pe toată lățimea solarului și la fiecare răzor, funcție de dimensiunea răzorului și de ce vreau să cultiv pe răzorul respectiv, am 1, 2 sau mai multe, chiar 3 fire de irigație. Să duc apă la rădăcina plantei, folosesc tuburile de irigație. În trecut am folosit bandă de picurare. Nu este rea, dar este mai bun tubul. De ce? Banda de picurare este mai subțire, mai flexibilă, se duce în toate direcțiile. Tubul este mai gros, îmi permite să-l întind, să-l țin bine întins. De ce e bine să fie întins? Pentru că pe timpul verii plasticul se înmoaie, se dilată, se duce în toate părțile și numai la rădăcina plantei nu mai ajunge apa. Un alt lucru care este urmărit este ca tuburile să fie dimensionate bine, funcție de ce vrem să cultivăm și funcție de dimensiunea răzorului, de lățimea răzorului. Și mai mult decât atât, lucru cel mai important este ca în cazul în care, așa cum am eu aici, 2 tuburi, înseamnă că voi merge pe 2 șiruri de plantă. Diuza plantei trebuie să fie așa fel așezată, astfel încât să nu am 2 plante una lângă alta, să nu am diuzele una lângă alta. Trebuie să fie intercalată. Am duz aici, duz aici, duz aici, duz aici. Astfel încât planta să aibă aer. În felul acesta evit mucigaiul în plantă, evit bolile. Aerul va circula liber și cultura mea o să fie sănătoasă. Veți spune de ce am făcut răzoarele așa înalte. Par înalte, am muncit ceva mai mult la început, dar voi munci mai puțin pe restul sezonului. Ridicând pământul, voi avea acces mai ușor la a îngriji planta, la o palisa, la culege și așa mai departe. Un alt lucru foarte important este ca răzorul să fie drept, să pot întinde folia de mulcire ulterior bine, să nu-mi intre aerul, dar în egală măsură să îmi stea banda de picurare, tubul de picurare, scuzați-mă, să-mi stea bine întinsă, astfel încât apa să ajungă unde trebuie, să nu se scurgă. Primul lucru pe care trebuie să-l facem după ce am fixat, am definitivat poziția sistemului de irigație, este să verificăm dacă ajunge apa la fiecare diuză, dacă pe fiecare tub, pe fiecare fir avem apă. În primul rând verific, eu am dat drumul irigației, în primul rând verific să văd dacă nu am tub spart. Un tub spart înseamnă că apa va bălti, înseamnă că se pierde apă, nu e bine. Și mai verific să nu cumva să am o diuză înfundată. O diuză înfundată, evident, înseamnă o plantă care nu primește apă. Este foarte greu dacă am pus folia de mulcire
să o dau la o parte, să schimb tubul, mai bine verific înainte. O să pornesc să verific și apoi trecem la pus folia de mulcire. Am terminat de verificat instalația de irigare, picurarea funcționează foarte bine. Trec la întins folia de mulcire. Mi-am pregătit-o lângă mine, o să o pun pe acest răzor să se vadă mai bine. Cum fac asta? Am văzut în foarte multe solarii folia întinsă pur și simplu. E bine, dar nu foarte bine. Folia trebuie să fie bine fixată în pământ, să fie lipită de pământ, astfel încât să nu intre aer, să nu bată vântul. Vara voi avea lateralele deschise pentru aerisire și atunci se poate întâmpla să bată vântul. Dacă îmi ridică folia în sus, e aproape degeaba pusă. Cum fac? Am văzut o mașină de fixat folia de mulcire, din aceea pusă în spatele tractorului, am văzut ideea. Fac două șanțuri, procedez exact ca mașina. Două șanțuri laterale de răzor, întind folia și apoi trag pământul înapoi. O să vă arăt aici să se vadă mai bine. Trag pământ cu sapa și de o parte și de cealaltă. Cum o să mă dau pe partea cealaltă. O să spuneți că am stricat frumusețe de răzor. Îl fac la loc imediat. Așa. Și voi face la fel pe tot rândul până la capăt. Apoi o să vedeți cum prind în folia de mulcire în pământ. Am făcut șănțulețele și am întins folia de mulcire. Secretul unei folii de mulcire bine întinse este să o echilibrăm pe centrul răzorului, astfel încât șănțulețele care le-am făcut mai devreme să le putem trage peste marginile foliei de mulcire. Și toată treaba este din picioare. Cum reușim să ținem folia întinsă? Observați că la mine aici este foarte întins. Și trag pământul care îl făcusem șănțulețe. Deci lateralele răzorului, care le-am dat la o parte, le trag acum peste marginea foliei de mulcire. Practic refac răzorul așa cum a fost el inițial. Dar cu foarte mare grijă să îmi țin stânga-dreapta picioarele peste folie, astfel încât folia să fie foarte bine întinsă. Ăsta este tot secretul. O folie bine întinsă nu lasă loc buruienii să crească, ține umezeală sub ea și în egală măsură încălzește pământul, dă căldură în pământ, astfel încât planta să aibă curaj să crească, ca să-i spunem așa. Poate pare multă muncă, nu este. Și vă garantez eu că la vară spatele nostru ne va mulțumi când nu vom avea nicio buruiană de smuls. Haideți să ne auzim în comentarii, să-mi spuneți voi cum ați făcut, să schimbăm păreri, să schimbăm opinii. Poate îmi spuneți ce ați plantat prima dată în solar anul acesta. Spuneți-mi de unde îmi scrieți. Poate facem o comunitate în care să schimbăm părerile unul celuilalt, să învățăm unul de la celălalt și, de ce nu, în comentarii să ne auzim toți gospodarii din toată țara, cu fiecare cu opinia lui. Data viitoare, în următorul filmuleț, vă voi arăta cum plantez eu în solar răsadurile, cum însămânțez rădăcinoasele, dar până acolo mai avem. Până acolo vă doresc să aveți spor la lucru și un rod cât mai bogat.